Bună seara! Astăzi o să vă explic cum o să facem decalcifierea la DeLonghi Magnifica S, cum mi se mai spune, sau DeLonghi ECAM. Folosim soluție specială pentru decalcifiere. Se găsește în comerț, în special în anumite magazine de cosmetice. Nu o să facem reclamă la magazine. Este modelul cu pictograme. Deci ne cere programul de decalcifiere, de tratare. Am scos afară bazinul, am umplut bazinul cu apă și am pus 250 de ml de soluție pentru decalcifiat. Introducem bazinul înapoi. O să apăsăm la P și primul lucru care ne apare e decalcifierea. Să avem nevoie de un vas mai mare care îl poziționăm aici la duza de apă. Să apăsăm OK încă o dată și o să rotim. Decalcifierea durează aproximativ 35 de minute. Pentru o durată de viață mai mare a expresorului, ar fi indicat să nu ignorăm decalcifierea. Să o facem exact când ne atenționează expresorul. După cum am spus, durează aproximativ 35-40 de minute, doar că există și pauză între. Mai avem aproximativ jumătate de rezervor. Acum o să golim recipientul ca să putem să nu vărsăm pe lângă. Foarte important, nu folosiți alte soluții decât cele indicate pentru decalcifiere, de tratare, curățare, expresor.
Nu încercați cu oțet sau anumite soluții. O să aveți rezultate negative și expresorul o să fie înfundat. Și prima parte a luat sfârșit. O să avem nevoie să reumplem rezervorul de apă, dar înainte de asta trebuie să-l plătim foarte bine pentru a îndepărta toată apa în care s-a folosit soluție pentru decalcifiere. Plut bazinul cu apă, o să rotim din nou și acum o să curgă până o să se golească rezervorul de apă. Ăsta ar fi ultimul pas, plătirea expresorului. Și din nou am rămas fără apă. O să reumplem bazinul și decalcifierea a luat sfârșit. Și după cum am spus, pictograma cu decalcifierea a dispărut. Deci putem să facem o cafea. Dacă vă place ceea ce fac, dați un like, un share, să vadă toată lumea. Poate alții chiar au nevoie. Vă mulțumesc dacă v-ați uitat până la capăt și ne vedem la următorul. Și dacă aveți sugestii și întrebări, puteți să-mi scrieți în secțiunea de comentarii și o să vă răspund. Vă mulțumesc încă o dată, la revedere!